Salutare, fraților, bine m-am găsit la nou loc. Astăzi o să ne jucăm Brookhaven. Astăzi, nu știu, o să facem așa un roleplay. Deci, o să jefuim. Deci, hai să mergem la bancă. Să dați să vă abonați. Hai să mergem la bancă. Hai, ne luăm și noi. Ne luăm și noi acum. Merg cu 2 pârțuri pe oră. Bună ziua! Ia mă, nu vrei? Ei, atunci face moda clasic. Asta mă. Ajutor. A blocat. Gata. Ce tot bate la ușă? Cine tot sună? Gata. Era bomba. Am pus bomba aici. Hai să mergem și noi așa mai departe. Scoatem bomba din mână. Asta e că trebuie să o ținem în mână. Aia trebuie să pun bomba înapoi, normal. 3, 2, 1 și... Elicoptere! Băi, poliția nu vine, Brookhaven. Altceva, tată, gata. Hai, viu. Bomboclat. 6, 7. Astăzi învățați cum să conduceți cu mine, da? Noi să ne facem o casă. Dar ce am lovit, domne? Dar ce vrei să lovesc? Vrei să dacă vă întrebați de ce n-am mai postat, nu am putut pentru că am avut niște treabă, deci că sunt copilul 3 ani, așa, niște treabă și nu chiar am mai putut să filmez așa de mult. Ultimul videoclip care l-am făcut de la Revelion, o lună. Hai să alegem ce casă. Nu, asta nu. Merge direct aici, jos de tot. Ne facem fermieri. Deci Lamborghini, fermier, hot, mancar, explodibil. Sărim cu gardul, noi nu știm să deschidem poarta. Deschide, facă până. Hai să facem casa roz. Unde faci casa roz? Unde faci casa roz? Unde faci? Aici nu. Ba da. Scuzați-mă. Facem un void. Hai să cin să vedem casa mea nouă. Ia uitați ce frumoasă e. Îmi fac și Lamborghini roz. Ne facem fata asta. Uitați-o pe vecina. Ne facem. Ne facem tot roz. Ha. Bună ziua! Vrei să vă dau o tură? Haideți, urcați! Lamborghini-ul.
Haideți. Deci dacă vreți avion, veniți la mine că vă dau eu avion. Iupi! Mă, ești că tractor. Cam atât a fost, fraților. Dacă mai vreți videoclipuri de genul, să dați un like, un subscribe și să vă abonați la videoclipul la canalul meu. Pa, pa!